ce? Unde mă aflu? De ce sunt aici? Piciorul meu, sticăr spartă. Foc. Sânge. Trebuie să fiu foarte atent. Doamne, este Danu. Danu! Unde ești? Danu, ești aici? O, Doamne, foc. Încet. Bine, hai și cască. Telefon. Să-mi dau o Danu. Hai să încep. Gata. Să-mi pun și casca. O, Doamne. Mai bine aș sta aici. Mai bine. Bine. Cred că o să mă așez un pic. Și o să ațipesc. Să blochez ușa.